1 se așează pe bancă, își fac loc. 2. Și ritualul. Hai bă, dar și comentați. Hai. Bă, eu vreau negrele. Ce bă, suci pula. Suci pula unde am negre. Așa, mai tare. Joc eu cu negrele. Abdul ascunde țigara. Vede tactul. Hai să văd că edităm filmul. Ia să vedem, jucați pe stânga, pe dreapta? Pe stânga, pe mijloc. Pe stânga, respectiv pe dreapta. Hai, primul interviu, Alex, tu zici că o să-l bați, măr? Îi zic că îi dau blan. Îi dau marți. Îi dai blan. Îi dau blan. Abdul? Cum comentezi? E prost, Alex. 5-3. Ha, ia uite-l mă, mută. Hai bă, dă o dublă, să te înjură. Fără să vrea să mă apuc. Uite, se adapă. Uite, a furat. Cum aveam stăi, dar pula mea cu istul gol, dar am dat pula mea. După ce am așa știi? Bravo. Ce mă, bine m-a dat la 3-3. 6-5. Hai să soacă masa. 6-5, bravo. 5-1. Hai mă, poate. 5 și pe fază. Uite, Radu, Beastie Boy. Radu, Beastie Boy. Table ghie. Da. Cheile. E cheilă. E ca o scală. Stai mă să văd și eu meciul secolului. Și noi, și noi. Stai bă să stau pe schimbul ăsta. Și noi. Hai, atacați-vă. Hai, atacă. Rapidist, calmeze. Pizda mătii. Sărmăta, dreaptă. Termină la aici, are. Păi și tu lași mă să lovească? Hai bă! Hai.